Там это отдец. Это мой чек? Нет? А где мой чек? Ну, пиво я купила. Где чек? Да? А как же? Что ж, вы без чека даете пиво? Уже все, уже все. Ага, вы не видели, сколько времени? Нет. Вы уже видели, когда уже я снимаю? Ставьте, я полицию вызываю. Да, ТикТок, а как же? Я пытаться выдеться, аресту. Давай денежку. Да? Развезут? Да? Короче, рут бону. Извиняешься, да? Ну, полиция все равно придет сейчас. Да, как зачем мне это надо? Надо, чтобы все были одинаковые. Уйтацева. Адойля магазин, Динол, Индея Бани, Индея Беря, Шкамведи Филмер, Ретражи Берян Напой, адрес Анулису Спуна, как ты, свидец, Бонну Де, я у тебя Чифащи, да че ты не спус адреса? Видец Чифащи Ванюша Чеба, кум ли дай личенцы? Кум лидай личенцы Ванюша Чебан, кум, кът и ора, шо и нау трябы, и вынт фары бонури. Сара, вы дат сама? А дойля, пеще ешь страды? Уляка мой ладял марадикар. Варат магазину. Младше дистрибуит шо ратац. Аста сынт копии воштри. Аста сынт копии воштри, карвин сара, шо кумпары. Яка, фармачи магазин. Ладыншенька яну нов, видец, айшей. Ніж деномірія магазину, ніж ніки. Яка? Открита. Видіть? Варет. А доїля магазин, Ванюша Чебан. Яка чи фаші гарда? Да, п'ять. Пі страда Троян. Троян шайс придзащі. Я родино фармачі, я родино в Інбері. Лібер в Інбері. Да, продали пиво. Да, п'єсть спочатку кіно посмотрите. Продали. Когда она очухалась, что я запросила чек, она испугалась, что отобрала у меня пиво. Спокойно продают, потому что их никто не проверяет. Нам треба каз, вам треба ди Молдова мя, минем Эдуари. Так пивой ну в Эдуари, копи его штри креск. А ми дежа скрескутся, если не поцыка ди урмы, дешеша. А вот так вы. Видец? Лафейкари капают фармачии. Ши алиментары, де вои алиментары, шо магазин ли лошор, шо та шамай департе. И де вои алиментары, 24 дин 24 уамен бун, Ванюша Чебан, питим ди пандемии, вы спуни, шо деца касы. Ла спитал ну вы принеште, дан магазин поптим, интрат ши... 24 дин 24, нон-стоп, интрат в магазин, шо кумпарат, кумпар копии вошу, ши врей, ши цигар, ши бауту, шо для улалты. Цележец? Да, еще буду проверять магазины. Еще буду. Каждый вечер буду проверять. Обещаю. Второй магазин, Троян, не будут работать. Обещаю. Потому что Ванюша Чебан обещал до 1, сказал мне, до 1 января. И убираем все магазины. А если Ледя, до Паора, Зечи, Сара, ну, Савинди, Баутур. Да, Раиша Савинди тот. Чинева в Ресинтрин Директ. Eu vă trimit. Intrați, spuneți-vă. Deci așa își bat joc de copiii voștri. Credite, băuturi, țigări, narcotici. Și așa s-a bătut. Dar voi duceți la zarabot, că le pădați familie, că muriți de foame. Nu-mi trebuie nici like-uri. Nici like-uri nu-mi trebuie. Mi-am trebuit legea în capul mesei. Eu like-uri am, stai liniștită. Мені теж ми привіз, і вже тут стів. Мені треба, а ще йде ластат, ластат, який лукрядзе, тоць бюджетарі ноштрі,
începând cu Curtea Constituțională, începând cu președinția, s-au vrut la putere pentru a să mări lefurile. Dar pe voi vă trimis pe știhotare. Duceți, aduceți, v-au făcut contracte la căpșuni, v-au făcut contracte la Germania, deși nu. Duceți și munciți și aduceți, că Vaniușa Cebana studie în primărie, Pritura, și doi tineri. Eu am spus, duc la Pritură, vă promit, în timpul cel mai apropiat, că nu pot, că nu sunt pe tot locul numai eu. Vă promit aici la Botanică, garda tânără, doi, nu unul, dar doi, din garda tânără, vicepretori, doi din garda tânără, vicepretori. Unul pe magazine care îl dă licență, svaim tolcă. Iată, asta este în Republica Moldova. Poftim. Bieți, înnebuniți. Aici, Doamne ferește, ce bătăi se fac la Botanică, mă sună lumea. Se bat aici, s-au îmbătat și se bat pe urmă de Doamne ferește. Cum să lucrezi? Cum să funcționeze magazinurile astea non-stop, oameni buni? Pentru ce ele funcționează non-stop? Pentru 100 de grame. Mai am la Ciocana, la Maria Dragan. Așa și nu este magazinul cel, așa și este. Iegor a luptat până sărmanul are o nevoie. Acum a luat și a zvârlit tot, toate foile. Și dosar penal i-a pornit pentru lupta lui care a făcut-o. Iată, știe poliția. Vine poliția să vedem cât de răbdă vine poliția. Poliția nu știe că aici, Doamne ferește, se face noapte. Bătăi, ușigănii, vânzări de bieri. Dar poliția nu are nevoie să stăie, pentru că Vanișa Ceban la toți le dă licență. Dă licență să vândă noapte, să facă zarabotcă. Dar voi duceți-vă la zarabotcă, faceți bani și ați cumpărați bere. Iată așa, ar să vină, luați și distribuiți și arătați-i, pozorâți-i pe Vanișa Ceban cu toată garda tânără lui, care sunt vicepretori și care le dă licență. Doi, la fiecare oprire, magazin, alimentarea non-stop, 24 din 24. Cumperi când vrei și ce vrei. Să vă uitați la început să vedeți cum tărie de sticlă vânzătoare, când am cerut bonul de casă. Ce control au ei? Unde e presăcarul cu toată gașca lui de la fisc? Unde-s? Nu poliția le ține crâșa, Pritura le dă licență, Pritura le dă, Pritura le ține. Asta e saloră. Aia este saloră. Iată așa. Dar lăsați-i să scrie, nu vă interesează. Oameni buni, cei care stau acum cu business-uri și le merge business-ul, noaptea, uite așa, cineva face bani, dar cineva îi be, la dânsul le merge business-ul. Nu vă uitați la mesaje, nu vă uitați la like-uri, nu vă uitați la nimic. Luați și gândiți-vă una și bună. După ora 10 este legea, deși îți permiți. Eu am să vă arăt mai multe. Am să vă arăt și în afară Chișinăului, cum se vinde în pachet poblatul, băutura, noaptea. Iată să vedem poliția. Am să vă arăt toate magazinele pe Botanică. Toate vă le arăt pe Botanică. Pe urmă, seara, când se încep bătăile pe aici și tragere de Doamne ferește pe aici, cât se poate, oameni buni, cât se poate. Dacă ăsta e Traian 16, acela e Traian 2. Traian 16, poftim. Vii poliția să iei toate... Pe urmă când se iau aici la bătaie, ușigăienii, bătăi. Doar că poblatul dă iutăte licențiu im. Îi dă licența numai poblatul Vaniușa Ceban, le dă svaim tolcă și gata. Înțelegeți? Dar nu se poate așa. Ori tăți egali în fața legii, ori nimeni. Ori vindem toți, ori nu vinde nimeni. Dar ce înseamnă asta? Doamne ferește, bardac la Botanică, de câte ori v-am spus, eu de câte ori am fost, niciodată nu am găsit-o pe pretorșa. O cicată în viceu, prisăcarul. Să vedeți prisăcarul la România tot și bogăție are, eu am uitat să spun. Prisăcarul la România ne dă tot în de la România. Cât bogăție are prisăcarul la România. El totdeauna îmi spune, domnul mă telefona și îmi spune, ce arăți tu la Moldova, asta-i nică. Să vii la România să arăți cât. Adresa să o știu, că trec prutul și arăt cât are toți criminalii ăștia.
A fost chirtoacă, se ține crișa la tăți, la tăți numai lui frațu. Cine are toate bucile astea de cafea? Numai fratele lui Chirtoacă, Lucian Chirtoacă, vă le arăt lângă sobor, vă arăt tot oameni buni. Ei le-au luat pe iese și le-au făcut în cafea pe toate. Și merge cafeaua, știți cum e la Moldova, domnule Ferici, dacă e frig, e iarnă, e... oricum merge cafeaua, ceaiul, merge totdeauna. Cel mai bun locuri le-au cumpărat fratele lui Chirtoacă, Lucian. Nu vă uitați că e... Nu atât cum vine poliția, vedeți? Nu trebuie să-l spun, să nu se ducă departe, că eu vin în deal, dar eu nu le-am spus. Cred că vine alt echipaj, nu știu. Luați și distribuiți și arătați cum vând noapte băutură liber. Băutură vând liber la botanică, uitați-vă. La fiecare quartal magazin, la fiecare quartal magazin. Și numai lor, care ascultă pe Vaniușa Ceban, în garda tânără care intră. Vedeți că amuia de la socialiști pleacă la cum se numește partidul ăla lui Vaniușa Ceban amuia? Partid de noi, le dăm licență și numai noștri. Ei, nu le place. Nu le place, oameni buni, nu le place că le stricăm business-ul. Нет, телефон не разрядит, а у меня еще есть. У меня еще есть батарея с собой. Я всегда думаю о вас. У меня всегда все есть с собой, вся аппаратура с собой. Я варет, что вас пун. Ну, овец прика. Ищет фильмат тот, который троит, а ты-то локуйтор. Ну, в теме. Ищет фильмат, схемат полиция. Полиция трес нукредзе. А сай фарти грав. Amenzele, să vedem cum ați le pui amenzele, eu am să vă arăt. Am să vă arăt cum le pune amenzele. Vă promit că am să vă arăt tot până la urmă. Am închis special de la... Țineți minte și al butic de la Taylor, tot la pritură. Tot la pritură era buticul. Da, că vă dăm și încă e anul nou. Учитесь, я вас очень прошу. Учитесь и покажите, потому что мы все должны быть одинаковы. Раз есть закон, значит, мы должны соблюдать закон. А не так, кто как хочет. Фраер. Ажунжи, уамин бун. Луатши дистрибуит шаратат. Кумсы, винди, нуапте, баутуры, Петраян, ботаника. Чи фаши претор, шак убить претори. Пун плитка ла проекте шни процесс. Интеллигент? Репиди, репиди. Плитки пишто, да, и бини, фарти бини. Дар ни пун плитка, шасу делей метру. Nu-i 200, nu-i 300, nimeni nu-i niciun control, oameni buni. Nu-i niciun control. Să fără contracte de muncă. Ce faci? Vedeți că în pensie, n-a să aveți 36 de ani de muncă, n-a să aveți pensie. Gândiți-vă. Dar nu trebuie să vă fie frică, oameni buni. Telefonul în mână, poliția și dați-i bătaie, nu lăsați. Așa să ne calci în picioare totdeauna. De câte ori v-am spus, cine în sat e starșoi? Medicul, popa, polițistul și directorul de școală, de grădiniță. Ia că cine sunt în sate. Înțelegeți? Trebuie fiecare să conformeze lor. Consilierii sunt cei mei principali în sate. Consilierii și tot locul. Și fac consilierii de la PAS. Nu pot intra cu telefonul mobilului direct și să arăte că nu se conformează bani și ce bani. Și fac consilierii de la PAS. Dorm și fac consilierii de la da. Nu sectoriștii de vină, nu. Noi trebuie, lumea trebuie. Sectoriștii nu mai dovedesc, ascultați-mă pe mine. Ei, dacă erau, trebuiau să fie câte nou sectoriști, plânge poliția, oameni buni. Vă spun așa cum este. Poliția plânge și se întâmplă în ziua de azi. Poliția e de partea poporului și se întâmplă în ziua de astăzi. Toată poliția de partea poporului. Pentru că ei nu dovedesc. Eu le-au lăsat cadrele, vedeți că au pus moratoriu, numai eu pe nimeni la lucru. Ei nu le dovedesc să le facă. După bețâile astea s-o coatește când se face bețâi și când se încep la bătut, cât trebuie să șadă să scrie? Cât trebuie să șadă să scrie? Nu e așa de ușor să lucrezi. Dar așteptăm poliția, vedeți? Cum vine poliția? Dar de unde se vede? Dacă nu m-a oblit o registrare, chemat în partea ceilalte?
la casino am chemat poliție, m-am dus și am scris plângeri. La casino este și discriminare. La casino și discriminare. M-au discriminat și unii, dar voi mi-au interzis. Și am să mă duc în fiecare zi. Țineți minte, în fiecare zi am să mă duc la casino. Asta e discriminare, asta e... Ne-a promis alaiba că le închide, aici ne-a promis Vaniușa că le închide până la întâi, de la întâi le închide pe toate. Dar ei vând bere, habar de grijă, noaptea. Înțelegeți? Habar de grijă vând bere. Tot știu, poliția știe, supritura știe, de magazinile astea. Poliția, fără plângere, fără o cerere, poliția nu poate intra. Ei trebuie să ducă la cereri, la plângeri. Trebuie să dăie la toți totuna. Să vândă ori toți, ori nimeni. Dar nu așa. Lumea a cumpărat buticuri, le-a încărcat buticuri, le-a tăiat, le-a încărcat, le-a lăsat fără, au dat 4.000 de lei, se judecă prin judecată. Dar la aici le dă voie să vândă în continuare. A trecut 1 mai, 1 ianuarie, deja e 2022. Iată așa, vedeți? Traian, a doilea, alimentare. Non-stop, non-stop. Cum așa? Și unde-i poliție? Și unde-i poliție? Nu-i poliție. Dar eu am chemat-o, eu am făcut chemare. Oricum, eu mă duc urmă la pretură, mă duc la vicepretorii ăștia de... botanica, și am să vă arăt garda tânără. Cum lucrează garda tânără? Eu am să vă arăt. Vicepretori. Nici limba de stat nu știu. Nu cunosc, dar ești vicepretori de la garda tânără. Te duci la Dodon în partid, ai post de muncă. Nu te duci la Dodon în partid, nu ai post de muncă. Care cineva m-a întrebat de bătărie. Ia uite-o. Încă am de filmat încă toată noaptea și încă ne ajunge. Haide-mi. Unde-i poliția? Haide-mi. Iată, vedeți și taxiștii, ce spun? Asta stăți banii noștri, stăți care noi ne ducem cu taxiuri, stăți banii noștri. Să mărește prețul? Nimeni, nicto ne strădaie, numai noi, oameni buni. Ne mărește gazul, ne mărește prețul la taxi, ne mărește prețul la pâine, ne mărește prețul la băutură, la tot la oaltă. Tot de la oaltă. Și ne trăiesc. Vrei pâine să știi? Îți dă. Nu am niciun greu. Și avea bine pișe. Nu are, îți dă. Dă-mi e cecul și ăla care era acolo. Cecul? Da, nu e cecul acolo? Nu. Iată așa. Cere, dacă cere, dă-i. Cât poți. Nu-l judeca deloc, pentru că, într-adevăr, e jale mare în țara Republica Moldova. E foarte mare jale. Corect. La alcool, la țigărete, scai pe nimai țână. Vedeți, la țigări nu-l ridică prețul, pentru că la țigări se duc la România. Se duc la România, furi întregi cu țigării, fac zarabot cu oameni buni, cu gazul, cu lumină. Și cu canalizarea, și cu apa, și cu tot la oaltă, proiecte, credite, iau bani. Ei de atât și fug toți la guvernare. De ce fug așa de tare toți la guvernare? Să-și ridice prețurile. N-ați văzut? Da, ea dală. Stoia măgla, ea dală. Ea всегда dă eu. Всем dă eu. Я не съем. Не буду кушать, но я людям дам. Потому что я верю, когда человек хочет кушать, он хотя бы просит. E foarte, foarte grav. Nu vine poliție. Eu mai încerc mai sună odată la poliție. Eu nu închid.
poliției. Iată așa, oameni buni, luați și distribuiți și nu vă temeți de aici, de luați-vă, doi, trei, tineretul, învățați-vă, nu aveți frică. Chemați poliția, eu știu că asta e, să îmble pe drumuri, pe urmă, omul nu are timp și așa, prețurile cresc, nevoie, dar cum altfel distrugem noi tot ce s-a făcut de 30 de ani? Socialiști, comuniști și așa mai departe. Cum să distrugem noi tot ce s-a făcut de 30 de ani? Cum să distrugem noi? Dacă vă dați seama, cum noi să distrugem tot asta? Că asta e schema de-a lui Cioban, de-a lui socialiștilor. Asta e schema lor. Oba! Da? Ce-i trebuit? Da, poftim. Gata, vedeți, e închide. E fugi, gata. Până vine poliție, fugi. Vă dați seama cu ești? Eu îi găsesc mânisar. Și mânizâvă îi găsesc. Plângerea este, chemarea la poliție este, filmul este. Nu-i din capul lor. Uite așa. Cuiva non-stop, cuiva nu poate nimic. Farmacii, business-uri, farmacii la fiecare pas, medicamente, farmacii, boli. Ce vrei spun? Testuri? Iată la aeroport, oameni buni, mi-a dat o informație, la aeroport, numai în vitru. Se obișnuiește, când stăm vrutri, se obișnuiește. Nu imeți prava prădăvate. Кто им дает? Pus stare de urgență. Ei vând. Nimeni nu duce niciun control. Ce faci pretura? Ce faci vicepretura? O tak. Implicați-vă la aeroport, numai în vitro, te impune să faci testul pe 150 de lei. Înțelegeți? Numai în vitro. Ce faci Ministerul Sănătății? Faci politici de cui, pentru cine, oameni buni? Tot ne smulg de bani de Doamne ferește. Ce-și muncit și plătițele numai lor? Numai lor. Toți vin la putere pentru a fura. Nu vine niciunul pentru popor. Numai pentru a fura. Deci în țări, în Europa, voi sunteți. Este lege în capul mesei și gata. Nu se încalcă. Da, nu și gata. Eu am fost în Franța, eu m-am uitat duminica, trasă cortina la băutură și da și asta. Deci gata, duminica tu nu mai poți cumpăra nimic, nici nu se discută. Trasă cortina și gata. Iată așa. Am să vă mai arăt acum, acuși încă un... Gata, vedeți, e s-o stâns un Nina, gata. Închis, s-o stâns, poliția nu mai vine. Republica Moldova la față. Deci, asta este. Luați și distribuiți, eu mă duc mai departe. Da, еще буду идти, еще буду показывать другой магазин. Еще буду показывать. Если только свои позвонили, что закрывайтесь. Все равно другой вечер будет. Буду рейдер делать им каждый вечер. Потом писать, завтра будут, я вам покажу. Везде кругом. Что при мэрии, что при тура, полиция, тут все подряд. Этим консильерам, которые должны эту работу делать. Консильеры должны хотеть проверять, почему эти остаются, почему другим да, почему другим нет. Потом дерутся вот здесь постоянно ночью. Час, два часа, три часа ночи. Все дерутся здесь. Тец, бат, ноапте, ищи. То, а ты лумеш, ты, кари, троешь, ты, кари, лукуешь, май навалишь, а ищи. Че сын тымплу. Кишнеу, ну, ари, ну, есть иллюминат, кум скади. Аста рушини. Аэропорт, шаша май департ. Фуарте мулта вем, уамен бун.
30 de ani și au făcut bani și au zarabotit la Moldova milioane și le-au dus tăți. Dus tăți banii de aici. Ei, în loc să aduc în țară să investească, tăți banii i-au dus. Toți au dus în România, în Anglia, în Spania, toți au cumpărat casă. Și alea grozavă, iahturi, plăhătniuc, toate lipădăturile astea. Конечно. Напивается, потом делает глупости. А как же мы вини полиция, ее принципалу кого пилат, ее амора, факт скриншоту. Ну а что вы вини полиция? Мерил факт. Прокуратура, ты это сштие. Кум напте с винди баутура. Плачу камя пюрма с варет. С варет им фикарит. И ну что, карит, куме штяпту. А с мапук, где магазин листа дзы-дзы. Luat și distribuit și am să vă arăt mai departe. Polierul vine, mă duc la alte magazine.